Unde mergi dacă ți-e poftă de niște aripioare delicioase? Am descoperit eu un loc și astăzi vreau să ți-l arăt și ție. Salvează clipul. Se numește Wing It, unde găsești aripioare cu tot felul de toppinguri. Noi am ales aripioarele Buffalo, Orange Barbecue și cel cremos cu ceapă. Fiecare astfel de meniu vine cu o porție de cartofi, cu topping de brânză, usturoi, ceapă verde și maioneză. Și așa arată. Mă bucur că cei de la Wing It îți dau și mănuși. Cu ocazia asta poți să te bucuri și să savurezi efectiv mâncarea. Revenind, dintre cele 3 sortimente pe care le-am încercat, mie cel mai mult mi-a plăcut cel cu ceapă cremos. Pentru că e aromat, are un gust echilibrat așa și e foarte mild, nu te deranjează cu nimic. Cel cu portocală și barbecue e o combinație interesantă, foarte Asian așa, iar cel Buffalo mi s-a părut că are puțină sriracha, avea ceva, un kick acolo, ușor picant, foarte nice. Overall e un loc unde să te duci cu prieteni, un loc relaxat, cu mâncare gustoasă și rapidă. Și evident că la final merge o cola. E găsit simplu pe Bulevardul Schitu Măgureanu, numărul 61, sectorul 1 București, în apropierea Parcului Cismigiu. Pentru mai mult content de genul ăsta, dă-mi un follow.